Bună ziua, dragilor! Astăzi vă voi vorbi despre cum puteți să inserați o imagine animată, un GIF, într-un Microsoft PowerPoint, într-o prezentare Microsoft PowerPoint și o să vedeți cum arată aceasta. Un GIF, în principiu, este o imagine care cuprinde mai multe cadre, un fișier care cuprinde mai multe cadre ale aceleiași imagini, dar în ipostaze diferite. Haideți să vă dau un exemplu. Cum găsim? În primul rând, scriem pe Google, va trebui să scriem aici ceea ce căutăm urmat de cuvântul GIF. Spre exemplu, mișcarea de rotație GIF. Am apăsat Enter. Dau click pe secțiunea Imagini. Și îmi apare o serie de imagini. Vedeți că în dreptul fiecăreia scrie GIF, ceea ce înseamnă că este o imagine animată. Făcând click pe ea, îmi va apărea previzualizarea acesteia. De exemplu, hai să zicem că leg pe aceasta din dreapta. Iată cum arată. Da, aici se ciocnește, nu-mi place această animație. Voi alege pe prima. Da, mișcarea de rotație a Pământului. Cum o salvez? Niciodată când dau click dreapta, nu voi da copiază imaginea, pentru că îmi va copia decât un cadru al acesteia. Atunci eu voi apăsa salvează imaginea ca. Și dacă am făcut acest lucru, voi vedea că îmi va salva ca format GIF, da, și nu imagine. O voi salva în computerul meu, să zicem în Pictures. Voi pune aici Blob Spin, da, așa se va numi. Îi voi da salvare, Save. S-a salvat în computerul meu. O mi arată aici că s-a copiat, s-a descărcat. Merg într-o prezentare PowerPoint. Îi dau insert sau inserare dacă avem în limba română, picture sau imagine dacă o avem în limba română și aleg GIF-ul pe care tocmai ce l-am salvat în computerul meu. Merg în pictures și aveam rotation să numea. Să vedem unde este altfel. Blob spin. Blob spin. Îi dau insert. Așa arată. Aparent, deci pot să-l redimensionez trăgând de colțul acestuia, în același timp țin apăsat tasta control, data să nu-mi pierd forma. Aparent, nu face nimic. Dar, dacă voi merge pe butonul de slideshow, voi vedea imediat ce se întâmplă. Da? Voi face click pe slideshow. Și iată, atunci când este în prezentare, imaginea apare animată. Dragilor, așa puteți insera un GIF, nu uitați, salvează ca, salvați în computerul vostru, inserare și îi dați GIF-ul respectiv, niciodată cu opțiunea copiază imagine. Sper că vă va fi util acest tutorial, eu vă doresc multă sănătate și toate cele bune!